Povestea lui Kiki. Undeva, într-un loc numit Ținutul Fericirii, trăiau în armonie mai multe viețuitoare. Ursuleți, lupi, iepurași, chiar și porci mistreți. Era o raritate să vezi la oaltă atâtea animale trăind în armonie împreună. Într-o zi a ajuns și vulpea Mimi cu puiul ei Kiki, în căutare fiind de o locuință. Vulpea împreună cu puiul ei au cercetat în amărunt locul și au găsit o vizuină numai bună de locuit și s-au instalat acolo, fără să-i deranjeze pe ceilalți locuitori ai ținutului. Kiki era un pui agitat, veșnic vesel, dar și dornic să exploreze și să-și facă prieteni noi. După ce și-a ajutat mama să se instaleze în noua lor locuință, a pornit în expediție prin împrejurimi. A mers Kiki în sus și în jos, iar în final de plictiseală a început să se joace aruncând pietricele în tufișurile pe care le întâlnea în drumul său. Tot plimbându-se de colo-colo, Kiki a auzit vocile unor animăluțe. Puii lupilor, ai urșilor, ai iepurașilor se jucau și râdeau în mijlocul unui luminiș. S-a bucurat tare mult când a descoperit că locul nu e chiar atât de lipsit de viață și s-a gândit că i-ar prinde bine să-și facă noi prieteni, motiv pentru care s-a îndreptat către grupul prietenilor care se jucau și râdeau cu poftă. Se apropie Kiki de ei și îi salută politicos, zâmbind, exact cum învățase de la mama sa. Bună! Eu sunt Kiki, pot să mă joc și eu cu voi?" La început, animăluțele au fost mirate că cineva a îndrăznit să le întrerupă jocul. Reacțiile nu au întârziat să apară. Nu știu cine ești și nici nu sunt curios să aflu," spune puiul de urs. Ești atât de ciudat, ești roșu," se aude vocea unui iepuraș care râde apoi zgomotos. Ha, ha, ha. Un mic mistreț timid adaugă. Ești tare ciudat, n-am văzut animal așa roșu ca tine." Kiki le explică, fiind convins că aceștia vor înțelege că nu e nimic în neregulă cu aspectul său. Nu e nimic în neregulă cu mine, nu contează, așa au vulpile culoarea. Chiar mama mea e roșie ca mine, strămoșii mei au avut aceeași culoare și nu sunt ciudat, sunt un pui exact ca voi." Animăluțele nici nu au vrut să audă de Kiki, s-au retras în alt loc și și-au văzut de joacă în continuare, lăsându-l pe Kiki singur și supărat. Kiki a plecat către noua sa casă supărat și dezamăgit de ce îi se întâmplase. Era prima dată când se afla într-o astfel de situație. Abătut și trist, pășea printre tufișuri, dar dintr-o dată constată că se aud alte zgomote. Se apropie curios și totuși precaut de locul din care se auzeau zgomotele și surpriză! Alți prieteni se jucau, făceau întreceri, spuneau tot felul de glume și râdeau împreună. Se apropie timid de grup și întreabă, Bună, pot să alerg și eu cu voi? Numele meu este Kiki și tocmai m-am mutat aici." Spre surprinderea lui, toți s-au întors către el și au făcut cunoștință primindu-l pe acesta în mijlocul lor cu o neașteptată căldură. Noii prieteni alergau prin tufișuri, prin luminiși și din când în când cădeau unii peste alții într-o mare grămadă, creând un adevărat haos distractiv. Stop! Opriți-vă!" a strigat un ursuleț care era în majoritatea timpului și liderul grupului de prieteni. Ghearele tale sunt prea ascuțite și reușești să ne lovești." Îmi pare rău, o să fiu mai atent, vă rog să mai dați o șansă, și voi aveți ghiare, dar ați reușit să vă controlați și să nu vă loviți, o să reușesc și eu să fac acest lucru." Era deja prea târziu, grupul de prieteni deja se îndepărtase de Kiki, iar acesta ajunsese din nou, dezamăgit, trist și singur. Cu privirea în pământ și cu ochii în lacrimi, Kiki pleacă către casă, unde avea să o găsească pe mama lui. Nu intenționase să facă rău nimănui și chiar își dorea să-și facă prieteni în acel loc care îi devenise familiar. Mergând spre casă, în apropiere de vizuina lor, a întâlnit un melc. Melcul se afla în mijlocul drumului, iar Kiki l-a observat. Melcul îl salută pe Kiki și îl întreabă ce a pățit, căci era vizibil afectat de întâmplarea de care avusese parte cu puțin timp în urmă. Kiki răspunde melcului. Nu sunt bine, nu vezi, sunt un ciudat, pentru unii sunt prea roșu, pentru alții cu ghearele prea ascuțite. Eu sunt un ciudat și nimeni nu dorește să-mi fie prieten." Înțeleg," aprobă melcul. Uneori e greu să-ți faci prieteni. Nici mie nu mi-a fost ușor. Eu nu puteam să alerg, eram mereu alunecos și nu mai vorbesc de ciudățenia casei mele veșnic atașată de corp."
Când am ajuns în acest loc, eram foarte încântat. Chiar mama mea era încrezătoare că e locul perfect pentru noi. Melcul l-a îndemnat să aibă răbdare și încredere că totul o să fie bine. Kiki l-a salutat pe Melc și fiecare și-a văzut de drumul său. Zilele treceau, iar Kiki petrecea timpul singurel și trist prin grădina ce tocmai luase formă alături de vizuina ce le devenise casă. În timp ce robotea prin grădină, și-a dat seama că nu e singur. Melcul locuia chiar în grădina lui Kiki și iată cum Kiki și Melcul au devenit prieteni. Își spuneau povești unul altuia, deseori râdeau cu grapul la urechi spre surprinderea celor care, cândva, refuzaseră să vadă în Kiki sau în Melc un potențial prieten din cauza faptului că păreau, în viziunea lor, niște ciudați. Suntem diferiți, dar chiar și așa, fiecare om are undeva în lume un prieten adevărat, iar pentru acest lucru nu trebuie să fim la fel, ci doar compatibili.